Măi, frați și cele puține surori, am văzut că toată lumea discută acum despre intrarea României în spațiul Schengen și întregul scandal care s-a pornit pe această temă. Acum eu nu prea eram la curent cu toate chestiile astea, în ultimul timp am cam început să mă deconectez de la știri și de la toate tâmpenile de genul ăsta, pentru că, sincer să vă spun, îmi dă o mare durere de cap să țin minte și să țin cont și să mă țin la curent cu toate chestiile astea care se întâmplă. Unele din aceste lucruri sunt care mai stupide, dar am zis să mă uit puțin în subiectul ăsta pentru că este interesant și toată lumea discută despre lucrul ăsta, se fac glume pe Facebook, se fac glume pe toate mediile. Și am zis să caut un pic să văd despre ce dracul este vorba, așa că în puținul research pe care l-am făcut pentru a nu vorbi despre acest subiect, la fel ca un jurnalist independent susținut de către public pe YouTube și Patreon, am găsit un articol de pe Hoyt News. Aparent, întregul scandal este în interiorul Austriei, unde coaliția de guvernare dintre conservatori și Partidul Verzilor nu prea se înțelege foarte bine, iar conservatorii sunt îngrijorați de un aflux de imigranți ilegali. În esență, întreaga situație nu reprezintă nimic altceva decât un exemplu. România și Bulgaria servesc ca un fel de pildă pentru politica Uniunii Europene. Austriecii au vrut să se facă auziți la Bruxelles și au vrut să atragă atenția cu privire la un aspect de care ei sunt îngrijorați, dar care nu are neapărat legătură nici cu România, nici cu Bulgaria. Ceea ce mi se pare incredibil de stupid, având în vedere că vorbim aici despre niște politicieni de înaltă clasă a unor țări, cum s-ar zice, civilizate. Austria and Netherlands fear that organized crime, corruption, and lax border controls would mean a heavy influx of illegal immigrants into the EU through the Western Balkan route, one of the most used routes by illegal immigrants to enter the EU. Vai, dragă Uniune Europeană, dar ce s-a întâmplat cu acele valori europene care au dus la transformarea Marii Britanie în Londonistan? Nu mai primim refugiați? Nu mai ardem cu refugees welcome? Dintr-o dată nu mai vrem să primim tot felul de imigranți din alte țări care ajută la diversificarea culturii europene? De fapt, adevărul este că toate țările din spațiul Schengen, în afară de Austria, ne-au dat votul pro să intrăm în spațiul Schengen. Dar Austria, pentru că are o problemă cu imigranții, trebuie să dea vina pe alte țări și atunci dă vina pe România. De ce? Frontex claims that 281,000 undocumented crossings have taken place in 2022 through the West Balkans. Austria claims it has suffered the worst of this, with its chancellor claiming that 75,000 unregistered migrants had crossed into Austria. Haideți să analizăm un pic ceea ce spune Austria de fapt în scuza lor pentru care nu vor ca România să intre în spațiul Schengen. Pentru ca acest studiu să funcționeze, o să pun pe display o hartă ca să mă corectați dacă greșesc atunci când o analizez un pic. Deci austriecii spun că prin România și prin Bulgaria foarte mulți imigranți au intrat în Europa și austriecii spun că ei au avut cel mai mult de suferit din această cauză pentru că foarte mulți din acești imigranți s-au dus în Austria. Întrebarea mea este pe unde au trecut acești imigranți? Toate celelalte țări implicate în această situație nu au avut nimic de spus. Cumva imigranții au intrat în România ilegal, iar românii le-au dat bilete de avion să se ducă spre Austria, pentru că pentru a ajunge din România în Austria trebuie să treci prin alte țări care să te observe și care să se plângă de prezența ta acolo, cum ar fi Ungaria, Slovacia, Croația, Serbia, dar ceea ce nu se leagă absolut deloc în toată această situație este faptul că Austria a dat vot pozitiv pentru Croația. Croația este o altă poartă pentru imigranți ilegali care vin pe mare și pe unde pot să se ducă direct în Austria. Nu se vorbește despre Croația? Croația nu este o problemă în această situație? Poate foarte mulți imigranți nedocumentați au intrat
în Austria prin Croația. Dar asta nu pare să-i deranjeze pe austrieci atât de mult. Până la urmă, eu cred că o să-i dau dreptate fratelui nostru Abel. Îți dai seama că rezonez cu ce se întâmplă, dar e o prostie. Adică n-am fost naționaliști 30 de ani și suntem acum. În primul rând trebuia să venim când erau ăștia înăuntru. Cum să ne primească pe noi în Schengen, bă, fraților, când noi am dat totul pe gratis cu mult timp înainte? Ce mai putem noi să dăm, să negociem? Cu ce să ne mai negociem? Când ei au luat totul de la noi pe gratis, de ce să ne bagi în Schengen? Sunteți nebuni? Treziți-vă!